dacă ar fi introdus teatru în programa școlară, am avea niște oameni extraordinari, niște adulți extraordinari. Când intră copilul în sală, poate la început, înainte să vină, are această, cum să zic, teamă de a nu fi criticat și ca ceilalți să nu râdă de el. Dar apoi descoperă că ei vor râde acolo împreună de ceea ce fac și că nu e cineva care să-l arate cu degetul, da, tu ai făcut greșit ceva, n-ai făcut bine. Adulții intră foarte repede în rolul de spectator. Le place, se uită, dar să facă pasul de la spectator la actor, da? Să joace un rol activ în scenă, e nevoie de tact din partea trainerului. Apare trainerul, care este de fapt în spate. Nu rolul de regizor primează, ci trainerul om, care lucrează cu oameni. Și pentru că pentru noi este importantă dezvoltarea personală a fiecăruia, accentul nu se pune pe perfecțiune. Bine v-am găsit și bine ați venit la o nouă ediție a podcastului Excelent de Bine. Introducerea astăzi o să fie foarte scurtă, dar o să încep cu o întrebare. Teatru, oare este actorie sau terapie? Și pentru asta am invitat-o pe Doina Ionescu-Posea ca să ne lămurim despre ce este vorba. Bine ai venit, Doina, și îți mulțumesc că ai acceptat invitația și că ne-am sincronizat. Îți mulțumesc! Cum a început povestea ta, de fapt, în primul rând? Haideți ca să vedem cine este Doina, de unde vine, pe lângă faptul că ai participat și la cursurile mele, care sper că au fost utile. Au fost și îți voi povesti pe parcurs. Așa. În ce fel? De unde a plecat această idee? De fapt, cu școala asta, Q-Field, dar de unde vii... De unde vin și încotro mă și încotro duc. te duci. Știi, cam asta este. Și cum să cunoaștem personajul. Mulțumesc. De fapt, în primul rând. Îți voi răspunde. În primul rând, mă bucur să fiu aici. Mi se pare tare, tare interesant și onorant în același timp faptul că m-ai invitat. Da, am reușit să ne sincronizăm programul astfel încât să-mi așez pe fiecare din cei 3 copii la diferite activități, iar eu să am timpul aici o oră sau cât reușim să fim împreună, să fiu aici cu totul, împreună cu tine și cu cei care ne urmăresc, să transmit un pic din experiența mea, din vibe-ul meu, din interesul meu vis-a-vis de teatru și din beneficiile pe care acesta le are în viața oamenilor. Hai să încep cu o scurtă introducere și anume Doina este numele meu, sunt actriță, sunt trainer, regizor de teatru și fondatoarea școlii de teatru Q-Field. De acum se fac 15 ani în ianuarie. Personal predau teatru de peste 18 ani. Din timpul facultății, de când eram mică și descopeream lumea asta a improvizației, a actoriei, scena, personaje, roluri, inclusiv partea de televiziune și de radio, descopeream și de film, le descoperam pe toate atunci și simțit că e o lume în care mă pot exprima, în care pot să fiu așa cum sunt eu, liberă și că pot să aduc un plus oamenilor, oferindu-le posibilitatea să testeze și ei din ceea ce eu testam deja la facultatea de teatru, cu ajutorul profesorului pe care l-am avut, domnul Virgil Ogășanu. Așa. Și am zis, cum oamenii care nu sunt actori și care nu fac teatru nu se pot juca așa de frumos cum o facem noi acolo? Și atunci am adus jocul și în viața oamenilor serioși, să spun așa, în ghilimele. Da. Viața este o scenă până la urmă. Jucăm tot felul de roluri în viața asta. Așa, dacă o luăm psihologic, sunt tot felul de măști și de roluri pe care le îmbrăcăm în fiecare zi, în situații și în ipostaze diferite. Este doar că viața
ne oferă sau noi alegem să folosim doar câteva roluri. Rolul de angajat, de coleg, de șef, de tată, de mamă, prieten, vecin și cam pe aici. Da, cam pe acolo se sfârșește. Cam pe aici, da. Rolul de om serios, rolul de om care le știe pe toate, rolul de om care le are în grijă pe toate. Da. Rolul de victimă. Rolul de victimă, la care mulți țin. Și puțini aleg totuși rolul de abuzator, dar suntem. Suntem fără să ne dăm seama. Adică puțini aleg conștient rolul de abuzator, care pe de altă parte în filme și în teatru este un rol foarte interesant. Foarte interesant să fii personajul negativ și să-l joci și foarte bine. Să te identifici cu el, să intri în pielea acelui personaj. E o extremă și acolo te poți duce către extreme, pe când în viața de zi cu zi nu îndrăznești. Da, cred că în viața de zi cu zi suntem foarte obișnuiți să fim victime. Este cel mai facil rol să-l adaptăm imediat. Care sunt rolurile prin care trecem în rest? Da? Pentru că nu ascund, am câteva cunoștințe care au trecut prin experiența și, exact cum spui tu, persoane serioase, da, cu joburi sau business-uri, cu un statut, și deodată veneau și îmi povesteau: Doamne, am fost la școala de teatru și ceea ce a fost pentru toți șocant este să depășească acel penibil, respectiv să iasă din zona de confort, să depășească acele programe ale lor de eu sunt serios și acum mă măimuțăresc aici, sau tot felul de exerciții la care sunt supuși sau puși să le facă. Este o mare provocare să iasă din zona de confort, să se expună în fața unor oameni, să se lase judecați, da? Să li se, cum să zic, afecteze statutul acela pe care ei îl afișează. Ei bine, la cursuri toți sunt la fel, din punctul meu de vedere. Toți au această teamă. Toți au această nesiguranță. Da? Toți au acel statut pe care îl păstrează. Și tu în timpul studenției? Da, bineînțeles. Da. Vreau să arăt că știu, că pot, că miese, că am idei. Așa. Că sunt deșteaptă, că sunt pe fază acolo, că am resurse cu ce. Și uneori nu mi-e așa. Asta însemna un pic de încordare, de fapt, în loc să fii... Stres, frustrare, nervi, nesiguranțe, blocaj. Dar am învățat să lucrez, să trec peste blocajul acela împreună cu colegii, împreună cu profesorul. De ce? Pentru că era un mediu de învățare, un mediu de testare. Și asta ofer și mai departe cursanților pe care îi am, pe care îi avem la QFIL, și anume un mediu sigur în care ei se pot, cum să zic, exprima, în care pot să testeze. Da? Fără să fie cineva care să arate cu degetul: tu, ai făcut așa. Da. N-are cine să râdă, pentru că și lor le vine rândul. Dar știi, acum îmi vine în cap o întrebare, pentru că ai spus că din perioada deja a studenției ai avut această dorință să înveți și pe ceilalți. Da. Ce învățai și tu. Pe cine învățai? Hai să iau așa. Adică ca și vârstă. Îți spun, am început să lucrez cu copiii, ceea ce mi-a dat mie o mai mare încredere și siguranță că știu de unde să o iau și că nu pun atât de mare presiune copiii pe ideea de profesor. Am prins repede, cum să zic, cam care-i treaba, da? Ce se întâmplă cu predatul. Eu învăț învățându-i pe alții. Și chiar și acum, după atâția ani, cel mai bun de eu așa funcționez și în primul rând a fost, deși sună egotic, în primul rând a fost pentru mine, ca să pot eu să cresc. Doar așa am putut să învăț foarte bine, oferindu-le altora experiențe de genul acesta. Și veneam de la o întâlnire la alta, de la un curs la altul, și mai provocată să găsesc soluții pentru a-i ajuta să crească. Dacă la început am lucrat cu copiii, peste puțin timp am început cu adulții și a fost tare drăguț, pentru că eu eram o tânără de 20 de ani care avea în sală cursanți de 40, 50, 60 de ani. Aici e întrebarea mea. Cum te priveau ei în primul rând? Știi, pentru că de ce? Pentru că și eu de tânăr
chiar din timpul studenției lucram în vânzări pentru că am simțit că vânzările mi oferau libertate și posibilitate de a câștiga, dar ideea era că după care am devenit la 24 de ani am devenit și instructor metodei Silva. Știi, și deodată apare hai să zic așa, un mucos, știi, Ok. care mă învață pe mine niște chestii, eu care am deja 40 sau 50 de ani, știi? Și a fost destul de provocator să nu neapărat să te împui, ci cât să le câștigi încrederea. Că, într-adevăr, ceea ce știi, ai și pus în practică, pe de o parte, dar pe de altă parte că pot avea încredere în tine, că o să-i ghidezi cum trebuie. Această încredere vine atunci când ei descoperă că ceea ce fac acolo nu este din ego, nu e din dorința mea de a mă afișa și de a arăta cine sunt și cum sunt și Așa. ce statut și cât de superioară sunt eu cu informația pe care le am. Nu, ci vine încrederea aceasta dintr-o iubire afișată cursanților pe care îi am în sală. Și atunci dacă eu înțeleg rolul meu acolo, sunt doar un pion, un canal prin care circulă informația și ajunge la ei, sunt o posibilitate ca ei să se simtă bine. Și eu fac tot ce ține de mine ca ei să aibă această eliberare, această trăire deplină a momentului aici și acum, în sală, într-un context de joc. Da. Și atunci se duce această, nu știu, posibilitate de conflict, să-i spun așa, Da. de statut diferit, Da. cine care e mai sus. Suntem acceptați fiecare cu tot ce avem Corect. în spate în momentul acela și de acolo pornim. Deci Da. nu a fost o luptă de a-mi demonstra statutul. Poate la început a fost. Poate până am prins eu cum e treaba cu predatul și cu lucratul cu oamenii și mi se părea tare drăguț pentru că intrau în sală, dar nu știau cine este trainerul la început și eu mă așezam lângă ei Lângă ei. și Și așteptam. toți Și așteptați așteptam să vină cineva, să vină trainerul. Și apoi mă ridicam și începeam cursul și era așa cine tu? Asta ce mică. făcea lucrurile să fie și mai drăguțe și mai amuzante și râdeam împreună de treaba asta și am avut disponibilitatea să ascult și să accept anumite sugestii, anumite explicații care veneau ca un plus la ceea ce eu puneam pe tavă la curs. Și atunci am construit împreună, nu a fost o luptă de eu îți arăt, tu faci ca mine. Da. Ce a fost de fapt o colaborare. Cu cine s-a putut? Care, Cu cine uite, nu s-a putut? da, Să știi că au fost și situații în care a trebuit să gestionez o persoană care vorbea în continuu, nu se mai oprea, sau o persoană agitată, sau, mă rog, care deranja ora. Și o singură dată am dat pe cineva afară din sală la un training. Da. Un training destul de important, de mare, pe care mi l asumasem. Mă ocupam pe toată România, un training la Peugeot și Citroen de acest proiect și nu aveam cum să las să-mi distrugă trainingul la momentul acela și atunci l-am rugat să iasă afară, un director de showroom, ceva cu statut. Dar poate era vorba de ego-ul lui. Dar bineînțeles, era atât de mare încât am zis, ok, te rog să ieși afară, îți mulțumesc, noi avem altă treabă aici. Da, uite, în ultima perioadă sunt din ce în ce mai multe conferințe, oamenii ies pe scenă și o chestie care este frecvent întâlnită este acest strach, de fapt această frică de scenă și această frică de public speaking. Există acum în piață, există cursuri de public speaking, dar teatru oarecum include acest element. Însă, care ar fi, hai să-i spun așa, diferențele? Ce înseamnă public speaking și public speaking prin teatru? Exact. Pentru că personal cred, fiindcă țin cursurile publice iată că s-au făcut 30 de ani. Mulți înainte, eu sunt la jumate. Mulți înainte. Și bineînțeles că am evoluat în timp, am fost tot timpul deschis
tuturor și provocărilor, dar și, cum să spun, sfaturilor, că nu le știu pe toate și chiar n-am fost la cursuri, cu toate că îmi planificasem la un moment dat, dar am zis să vedem cum se așează timpul, fiindcă uneori simți nevoia să aduci un plus în, nu neapărat de a fi actor la cursuri, ci de a introduce niște sau de a descoperi niște instrumente cu care să îmbunătățești toată această poveste. Și aceste instrumente pot fi partea de respirație, partea de voce, de volum, de dicție, de tonalitate, de body language, ce fac cu corpul meu, de cu mâinile mele. Mimică, cu mâinile, da, mulți ce nu fac știu cu ce să ele. facă cu mâinile. Și răspunsul la întrebarea aceasta este nimic. Nu faci nimic cu ele, lasă-le. Da. Sta ale tale, nu le tăia, nu le bloca. Da, știi, acum am un alt proiect unde organizăm tot așa niște conferințe pe perioade de 5 zile, YouSpot se numește, și avem câte 3 speakeri în fiecare zi pe subiecte și teme diferite. Dar observam și la celelalte conferințe, o salvare este, știi, că îți dă microfonul în mână, mie în schimb îmi place headset-ul, să am mâinile libere, să pot gesticula. Fiindcă foarte mulți, într-adevăr am constatat, în unele situații nu știu ce au de făcut cu mâinile lor și nu sunt învățați și educați, nu fă nimic cu ele, lasă-le libere. Corect. Și atunci și le bagă în buzunar sau... Sfatul cel mai important pe care îl ofer oamenilor atunci când vine vorba de a vorbi în public, în primul rând să își stabilească mesajul pe care vor să-l aibă, să fie unul care oferă valoare, un mesaj altruist, să fie ceva pentru public, pentru cei care te ascultă. Și atunci, dacă focusul tău este pe a oferi, pe a da celor care te văd, vei face asta așa cum îți vine mai bine. Fără să analizezi, aici trebuie să mă mișc așa, aici fac 2 pași, mă opresc, acum mă uit peste, mă uit la primii 5 din sală și reguli de genul acesta. Să intri într-un flow, într-o cursivitate care îți dă naturalețe, care îți dă credibilitate, care creează conexiune cu publicul, tu știind ce-i cu tine acolo. Dacă lucrezi doar din a-ți salva această imagine de sine, atunci focusul este pe ce fac, cum fac, ce fac cu mâinile, cum e vocea mea, cum dau, o fi bine, cer cred ceilalți despre mine, gânduri care blochează la un moment dat, care nu te lasă să ajungi, să simți conexiunea aia superbă cu publicul, să simți sala, să simți că stă acolo cu tine, vorbești 10 minute, o oră, cât vorbești, să-i simți că sunt cu tine și respiri odată cu tine și că la final de prezentare ești încărcat. Nu ești descărcat. Nu ești consumat decât ai muncit ca să fii într-un fel. Dacă la final de prezentare te simți încărcat, te simți bine, înseamnă că energia a curs, înseamnă că ai făcut ce trebuie. Și poți să te uiți la o filmare ulterior și să vezi ce am făcut cu mâinile. Nu știu, n-am făcut nimic. Au venit, pur și simplu. Au venit. Au însoțit, de fapt, discursul meu. Le-au însoțit, da, am făcut ceea ce trebuie cu ele. Am nevoie de mâini să confirme, să susțină ceea ce eu spun. Dar se poate îmbunătăți, bineînțeles, orice discurs, chiar și cel care vine din flow, se poate îmbunătăți cu diferite tehnici din teatru. Da. Dacă ne imaginăm că un actor este pe scenă și el are o pregătire înainte, își pregătește rolul, își pregătește corpul, se pregătește din punct de vedere fizic, emoțional și mental. Da. Ca să poată să intre pe scenă, să susțină acel spectacol. La fel și prezentatorul, la fel și vorbitorul în public, are de ținut un spectacol. Și atunci trebuie să se pună în rolul acela, în postura de a ține un discurs, de a ține oamenii atenți timp de cât este necesar. Își ridică conștient nivelul de energie, se pune în rolul acela de vorbitor și de om care transmite ceva publicului și își joacă rolul.
și intră pe scenă pregătit, Da. da? Și apoi doar se bucură de momentul de a fi. Acolo nu mai e timp să mai faci lucruri pe scenă, să corectezi, Da. doar te bucuri de ce ai adăugat până acum, lucrând tu cu tine, de la o experiență la alta. Exact. De fapt, experiența aceasta a învățării, a teatrului, este lucru tu cu tine. Și, într-un final, scopul nu este terapia, dar efectul este terapeutic. O, da. O, da. Ce ai observat la oameni? Primul cuvânt care îmi vine în minte este eliberare. Eliberare. Asta e, Da? e primul cuvânt. Când vine vorba de teatru, poți să fii. Aici poți să fii. Ca să poți să fii, în schimb, e nevoie să te cunoști pe tine. Să afli ce e acolo ascuns. Așa. Și de desubt. Să afli câte calități ai, cât de capabil ești să faci lucrurile. Și nu poți să afli dacă n-ai experiențe. Și atunci teatru pune la dispoziție, și improvizația, pune la dispoziție această platformă în care poți să testezi, în care poți să vezi despre tine, că poți și să cânți, că poți și să-ți folosești corpul în poziții care mai interesante, că poți să fii în interacțiune cu cineva și cu statut superior sau, dimpotrivă, statut mai mic, că poți să găsești soluții la probleme, să fii spontan, să fii creativ. Da? Trebuie doar să încerci. Nu știu dacă poți să noți dacă nu te arunci în apă. Corect. Dacă nu intri e mai în apă. dificil pe uscat. Și atunci intră în apă până la genunchi, până la mijloc. Și apoi te arunci cu totul și înnoți. Ușor, ușor, pas cu pas, te obișnuiești. Dar dacă nu intri în apă, n-ai de unde să știi cât ești de capabil să înnoți. Cam asta e. Da. Ai spus că ai lucrat cu copii la început. Lucrezi și astăzi cu copii? Da, bineînțeles. Ei sunt esență pură. Ei sunt, cum să zic, o bucurie. Avem de învățat atât de multe de la ei. Atât de multe. Asta spun și eu. Mai zi. Ce învățăm de la ei? În primul rând, eu am 3 copii ai mei și învăț de la ei zilnic. Învăț această naturalețe de a fi pur și simplu. Această, cum să zic, lipsă de autocritică. Da? Pe care adultul o are atât de înrădăcinată. Pentru că adultul a fost criticat la rândul lui. Da, așa este. Și acum vin în mediul ăsta și le spun, e în regulă ce faci, e în regulă să greșești. Serios, cum? Eu nu-mi permit să greșesc. Da. Îmi dai tu voie? Da, îți dau eu voie. Aici ai voie să greșești, pentru că această greșeală, de fapt, înseamnă doar o altă variantă de a face lucrurile. Înseamnă doar o altă posibilitate. Și ăsta este unul dintre, cum să zic, lucrurile pe care le învățăm de la copii. Da, e în regulă să greșim. E în regulă. Mai facem o dată și încă o dată și facem altfel și vedem ce ne iese și wow, ne iese ceva extraordinar. Adevărul este că de foarte multe ori ceea ce am văzut, pentru că observând copii, știi, dar stau și observ și părinții, sunt la acele festivități. Știi, că tot a venit... Da. Și e destul de multă presiune indirectă. Știi că mulți părinți cred că o să-mi spuneți acum, dar nu e adevărat, eu nu pun presiune. Dar prin așteptările pe care le-ai pui presiune pe copil, știi, de a recita perfect, de a fi, în loc de a fi el însuși, ci de a recita așa după standardele pe care le avem noi în cap. Și atunci, prin așteptări, impunem, să zic așa, un anumit mod de comportament al copilului sau de a se manifesta acolo. Implicit și cu doamnele învățătoare care te învață cum să reciți, ce să reciți, dar ceea ce am văzut este că, de fapt, în școli și de astăzi, ca și ele dinainte prin care am trecut și eu, nu există aceste instrumente. Din păcate. Dacă ar fi introdus teatru în programa școlară, am avea niște oameni extraordinari, niște adulți extraordinari. Da? Nu mă refer la meserii, ci mă refer la ființa umană. La ființa umană, fiecare pe drumul lui, dar nu trebuie să ajungă actori. În schimb, elementele din teatru aplicate în
Viața de zi cu zi. Viața de zi cu zi, în orice. Indiferent că lucrezi, faci curățenie sau IT sau avocat sau profesor, sau, indiferent. Teatrul este extraordinar de util. De ce? Pentru că, repet, îți dă încredere în tine, te ajută să descoperi cine ești și ce poți să faci, să fii spontan, să fii creativ, să nu te mai sperie lucrurile noi, să ai curajul să testezi lucruri noi, ceea ce este extraordinar pentru un adult. Lucruri noi. Lucruri noi, mai ales de la o anumită vârstă încolo, necunoscutul ne sperie. Iar în copilărie totul este necunoscut, e o descoperire. Așa este. Și ce ne mai sperie este acest să nu râdă lumea de mine. Da. Da? Avem acest simț al penibilului foarte bine dezvoltat. Da. Să nu mă fac de râs, să nu... Dar uite, eu la un moment dat a venit Tiberiu la mine și tocmai despre asta era provocarea, știi, că o să râdă copiii de mine. Și atunci am avut un moment așa de iluminare, hai să-i spun așa, și l-am întrebat dacă îi place Mr. Bean. Și, wow, super. Ok, zic, acum, tu când râzi de Mr. Bean? Da. Deci percepția a fost că el râde de Mr. Bean. Și atunci am spus, ok, și acum imaginează-ți că în locul lui Mr. Bean e altcineva. Alege pe oricine vrei tu. Îți vine să râzi în continuare? Da. Ceea ce înseamnă că de fapt tu nu râzi de Mr. Bean. Râzi de ce face Mr. Bean. De rolul pe care îl are. De rolul pe care îl are. Drept pentru care, dacă acei copii vor râde, nu vor râde de tine. Vor râde de ceea ce ai făcut, ceea ce este cu totul. Adică în ideea de a separa, pentru că de multe ori luăm lucrurile personal. Știi? E adevărat pentru că nici nu știm să transmitem, știi, critica pozitivă pe bune. Deci am auzit de prea multe ori, dar pe mine nu m-a ajutat această critică pozitivă. Dar ideea este că în momentul în care începi să faci această distincție, nu mai e personal și atunci ți este mai facil, așa cred. Și cred că aici este, în primul rând, ajutorul... Este una dintre cheia pe care copiii ar fi bine să o primească, pentru că foarte mulți sunt educați cu rușinea. E rușine. O să râdă lumea de tine. Ce o să zică lumea de tine, știi? Ai grijă de aia, ai grijă de aia, alta. Asta este educația pe care o primim și ajungem după aia niște handicapați în viață, iertați-mă de expresie, dar așa mi se pare mie, da? În loc să fim persoanele. Noroc că există. Mai există locuri. Locuri și școli de teatru. Există, pentru că aici, când intră copilul în sală, poate la început, înainte să vină, are această, cum să zic, teamă de a nu fi criticat și ca ceilalți să nu râdă de el. Dar apoi descoperă că ei vor râde acolo împreună de ceea ce fac și că nu e cineva care să-l arate cu degetul, da, tu ai făcut greșit ceva, n-ai făcut bine. Nu există n-ai făcut bine. Singura greșeală pe care o avem în teatru este să nu faci. Singura greșeală este să reții. Să nu faci ceea ce ți-ar fi venit să faci. Să foarte blochezi interesant. Creativitatea, să blochezi gândul ăla și scânteia aia de spontaneitate, aia este singura greșeală. Ok, asta e o greșeală pe care cred că copiii o depășesc destul de repede. Da. Mai ușor decât adulți. Ce se întâmplă la adulți? Cum e procesul la ei? Adulții intră foarte repede în rolul de spectator. Le place, se uită, dar să facă pasul de la spectator la actor, să joace un rol activ în scenă, e nevoie de tact din partea trainerului. Da, okay. Să poate să creeze un mediu, un cadru atât de relaxat și de jovial și de creativ, încât să nu stea mult pe gânduri adultul și să spună prostia care a venit să o spună. Asta înseamnă eliberare acolo. Să treci de filtrul acela care nu e întotdeauna bun.
Da. Să treci de gândurile acelea limitative care te țin pe scaun, care spun nu e bine, poate n-ai ideea cea mai bună, lasă că or să zică ceilalți nu știu ce, lasă că n-or să râdă, mai bine stai liniștit în banca ta. Și lucrăm cu acest stai liniștit, stai acolo și trecem de el ușor, ușor. În momentul în care adultul a trecut din zona de spectator în cea de actor, în care s-a mișcat, a scos în sunet, o privire, o atitudine, a mai și comunicat, a și vorbit cu partenerul de joc din scenă, au și râs cei din public, a și văzut că e în regulă și că nu l-a mâncat nimeni. Da. Și când am ajuns acolo, apare această încredere. Ia uite că pot. Dispare criticul interior. Dispare. Și chiar îi rog la final de curs, la final de ședință, să meargă acasă și să-și facă o proprie analiză a ședinței, a jocurilor și exercițiilor prin care au trecut, dar dintr-o perspectivă pozitivă. Să mă lase pe mine să fiu singura care îi critică, în ghilimele, iar ei să vadă doar partea frumoasă, partea care a ieșit, da? Partea bună a jocului, nu ce n-ar fi fost bine, nu ce ar fi putut să facă mai mult, nu ce nu s-a arătat, da, în curs. Și atunci ei merg acasă și zic, uite că am putut să vorbesc, am putut să spun ceva care să fie chiar captivant, nu neapărat comic, dar să aibă sens. M-am simțit bine, m-am simțit acolo. Cum am făcut? Cum s-a întâmplat asta? Să fiu acolo 100%. Că vorbeam mai devreme de această stare de prezență, de aici și acum. Cum să fac să fiu aici și acum? Prin joc. Prin joc. Copilul e aici și acum când se joacă. Da. El este aici. El se joacă atât de bine. Ei chiar trăiesc în prezent. E o stare naturală. De fapt, asta este ceea ce explic sau le reamintesc oamenilor. Eu țin minte că mie mi-a fost foarte dificil să înțeleg noțiunea de viitor și de trecut. Și tuturor copiilor, de fapt, după aia am constatat, e ceva ce învățăm, nu este ceva natural, pentru că spuneam mâine când am fost sau ieri când o să fiu, știi, era așa, la mine săptămâna începea cu duminică, nu cu luni, Doamne, cât au stat să mă corecteze, dar de ce să nu înceapă de duminică? Mie așa mi se pare firesc. Și starea naturală, de fapt, a ființei umane când vine pe planeta asta este prezentul. Dar după aia, prin educația, prin educație, iertați-mă, începem să ne plimbăm fie în viitor, fie în trecut și mai puțin în prezent, ca și adulți. Din păcate pierdem prezentul, îl pierdem atât de ușor și nevoie de o muncă enormă să fim aici, să fim acum. În cele 2 ore de curs au șanse mai mari să fie aici. Mai mult timp decât sunt în viața de zi cu zi. Și pentru că reușesc să fie în momentul ăla cât mai mult posibil, apare acea stare de bine, o reîntoarcere la sine, la mine, sunt eu aici, ăstea sunt. Sufletelul ăsta se bucură că e în sfârșit, cum să zic, acolo unde trebuie, da. Într-un aliniament. Și apare această stare de bine și de bucurie și curge totul și timpul trece altfel. Și apoi zici, wow, ce s-a întâmplat? Mai vreau. Există un loc unde pot să fiu eu, să mă simt bine, doar să fiu fără să mai am tot ce e pe umeri. Grijile, toate atribuțiile, toate lucrurile de făcut. Doar să fiu ținut așa, hai să zic. Mie mulți cei care au trecut prin asemenea experiențe mi-au spus că au reușit să gestioneze mai bine viața, fiind mai prezenți și fiind mai conectați cu ei. Când înțelegem că, de fapt, asta înseamnă dezvoltare personală prin teatru. Când înțelegem cum putem aplica teatrul în viața noastră de zi cu zi, apare această împlinire din partea celor care au urmat cursurile, că își dau seama cum pot în viața de zi cu zi ei să fie mai conștienți de ei înșiși și să beneficieze de experiențele zilnice la un nivel ridicat.
De fapt, ideea este că teatru te ajută să nu joci teatru în viața de zi cu zi. Da, deci nu e asta cu hai că mint. Pentru că de cele mai multe ori, de foarte multe ori jucăm oarecum teatru în viața de zi cu zi. Știi, vine șeful și te ceartă și tu zici, vai, și după ce întoarce spatele, îi înfici cuțite sau cum ar fi. Ai dreptate ce spui, doar că acest rol este un rol automat. Da. Nu este un rol asumat și conștient. Exact. Și diferența între rolurile acestea este foarte mare. Bine, motivația rolului este fie frică, fie un interes între ghilimele spus, adică, ok, joc un rol pentru că vreau să fac să te simți bine ca să ne simțim noi toți bine. Dar când facem asta conștient, atunci apare magia. Pentru că atunci când ești conștient de tine, ești conștient de celălalt și de contextul în care te afli, poți gestiona lucrurile altfel. Poți decide încotro vrei să meargă acea situație, poți decide cum vrei să te simți, cum vrei să fii și de acolo plecăm, de la tine, da? Să fii conștient de tine și de ce este în jurul tău. Activăm această stare de conștiență și de prezență prin joc, unde nu mai ai timp să analizezi prea mult, să te gândești, să fii, nu știu, analitic, fac bine, mă mișc cum trebuie. Nu mai. Pur și simplu ești aruncat în joc, ești susținut, nu doar aruncat, în joc și trebuie să fii atunci pe moment. Și învățând acest acum și în viața de zi cu zi are mare, mare beneficiu pentru toți. Și atunci pleacă de la curs și zic, ok, acum sunt conștient. Bun, vorbesc cu doamna de la magazin, m-am dus să cumpăr ceva. Ia să vedem. Sunt aici, sunt acum. Ok, un moment de prezență. Un mega beneficiu. Și din ce în ce mai multe momente de prezență în viața lor. Și apar transformări. Apar transformări pentru că încep să descopere rolurile celor din jur. Ia uite, omul de la semafor. Ce observ la el? Încep să devin atent la ce are celălalt. Bun, partenerul meu de viață. Ce-mi transmite acum? Ce emoții se creează în mine? Cum face el treaba asta? Cum aș putea eu să limit pe el? Să joc un rol a celui pe care îl văd. Apare o curiozitate, da? Să-mi joc rolurile, să văd alte roluri noi pe care le pot dezvolta la mine. Să le aduc la ședința următoare la curs și să joc rolul, nu știu, șefului zen. Dau un exemplu. Sau să joc rolul polițistului cântăreț. Așa. Nu știu. Să joc rolul copilului geniu. Roluri. Să mă joc cu ele și să înțeleg că am o varietate, un infinit de posibilități pe care să le aduc la voință, conștient, în viața mea atunci când am nevoie de ele. Cam asta e. Da. Acum, proiectul tău, care a început ca o joacă și din dorință și din pasiune, până la urmă s-a transformat și într-un business. Da, și implicit ești și antreprenor sau antreprenoare. Habar n-am cum este, dar înțelegem. Care sunt provocările acolo? Care sunt rolurile de acolo? Sunt provocări. Pentru că ai partea asta unde predai și ții cursuri. De joacă, totul e frumos. Dar după care vine și partea cealaltă, știi? Negocieri, diferite situații, planificări, organizări și așa mai departe. Să știi că mie îmi plac și alea. Îmi place partea de marketing, îmi place partea de creație. Mult timp am fost eu cea care a făcut vizualuri, texte, reclame, postări, mail-uri, comunicări cu oamenii, la telefon, mesaje și așa mai departe. Îmi plac părțile astea de creație și de așezat lucrurile. Acum am norocul să am o echipă mai mare, din ce în ce mai mare și mai, mai mare nu doar ca număr, ci ca, fiecare individ a crescut. În sensul ăsta mă refer. Deci nu a crescut doar numeric, ci a crescut și pe verticală, nu doar pe orizontală, echipa QFIL. A crescut pe orizontală și
cum să zic, nu mai am doar în București, avem acum și în Brașov, sediul și filială QFIR. Da. Din 31 martie anul acesta, 2023, am deschis și în Brașov, ceea ce este o bucurie foarte mare. Da. Ne doream de foarte mult timp, mai exact de acum 3 ani, de când tocmai pornisem în Brașov, dar a fost acea situație în care totul s-a blocat și ne-a obligat să facem câțiva pași înapoi. După 3 ani am revenit acolo unde de fapt trebuia să fim, și în Brașov. Planul este mai mare, să fim și în alte orașe din România, doar că acum așezăm lucrurile ca să putem face... Acum e prima experiență de lucru la distanță, de coordonare. Da. Și am noroc, în București este soțul meu, George Posea, care se ocupă de organizare și de viziune de ansamblu și de relația cu oamenii, cu echipa, iar eu în București, iar eu sunt mai mult pe Brașov acum. V-ați împărțit rolurile. Le-am împărțit, da. Cum se poate. Suntem așa un du de vino și ne bucurăm și de oamenii de acolo și de oamenii de aici și suntem destul de activi. Plus cu cei 3 copii pe lângă. Așa. Care tare. Și ei au venit vin cu contribuția lor. Bineînțeles, dar ne simțim susținuți de ei pentru că îi avem pe lângă la toate activitățile pe care le facem și suntem acolo împreună în familie. Provocarea de antreprenor este mare, ca să răspund la întrebarea ta, este mare. Am norocul că putem susține școala cu ajutorul acestei minunate echipe pe care George o crește și el fiind și directorul de training, crește pe fiecare în parte, dar și împreună. Și lucrurile merg, chiar dacă eu am fost o perioadă în etapa asta de mămiciție cu copii. Fetița cea mare are 5 ani și 4 luni. Mulțumesc, iar cel mic are 8 luni. Deci am tot fost pe acolo. Tuf. Exact, unul după altul. Așa. Abia acum încep și eu să revin cu mâinile libere, să spun așa, la cursuri. După o perioadă... Și cum e senzația? E minunat, m-am simțit ca în vacanță. Sâmbătă trecută am fost la curs fără copii, doar eu cu adulții și m-am simțit ca în vacanță. A fost și este o bucurie pentru mine să mă joc alături de ei, chiar dacă poate sunt jocuri pe care le-am făcut și acum 10 ani. De fiecare dată este proaspăt, este nou, pentru că oamenii sunt noi, energia este alta, improvizația e, de fiecare dată altceva și atunci mă încarc și eu și ei. E o bucurie. Super! Cum se desfășoară toată această poveste? Frumos. Da. Și cu sens. Și cu sens, așa. Adică, pentru cei care sunt interesați să vadă ce înseamnă, cum s-ar simți acolo în sala de curs, pe scenă, în fața colegilor, au posibilitatea să vină să testeze. Oricât am spune noi, oricât am scrie, oricât am pune pe site sau pe Facebook sau oriunde. E frumos, e fun, e util, trebuie să vii să vezi. Și atunci oferim această posibilitate, o ședință demo, de testat o experiență de 2 ore reală și 100% deplină, îi spun așa. Și apoi, după această ședință demo, fiecare își poate lua decizia dacă dorește să continue, dacă vrea mai mult, dar creează dependență și știm că cei care vin mai vor această gură de aer, o să-i spun... Acest demo este în grup? Adică bineînțeles. Totul este pe formatul acesta, ședințe de grup în care oamenii pot să interacționeze unii cu ceilalți. Exact ce avem nevoie, de fapt, de socializare și de interacțiune cu oameni noi prieteni, un loc în care să curgă energia frumos. Și la copii, și la adolescenți, și la adulți există acest demo. Ulterior pot veni la lung
La copii și la adolescenți, nu, e un proces de dezvoltare personală, îi susținem pe părinți în partea de educație și sunt copii care vin de ani de zile la noi, nu e ceva ce se termină după câteva luni. La adulți, în schimb, sunt module pentru că ei au nevoie de lucrurile mai Da, mai mai scurte, raționale, mai ok. clare, Cât îmi mai... trebuie să învăț aia, Atât. Așa, da, dacă se poate. 3 luni de zile este un prim modul, Da. dezvoltare personală prin teatru pentru adulți începători și apoi există alte și alte module avansați, apoi există partea de teatru, ok, hai să jucăm și teatru, să ne asumăm pregătirea unei piese de teatru, a unui rol, a unei, cum să zic, lucru în echipă, astfel încât să ajungem pe scenă. Asta este o experiență pe care o recomand, cum să zic, din toată inima. Am lucrat cu oameni, am pregătit peste 250 de spectacole de teatru până acum, așa în mare, n-am stat să le număr în mare, peste 250 de spectacole cu adulți, cu oameni care au avut curiozitatea și curajul și nebunia și încrederea de a intra într-un astfel de proiect și s-au transformat. În cele 3-4 luni de zile de pregătire a unei piese de teatru, se întâmplă niște transformări extraordinare. Ei au nevoie să aprofundeze, să lucreze cu ei, să-și pună niște întrebări, să caute acolo înăuntrul lor elementele care să-i ajute să poată să susțină un rol și să ducă la bun sfârșit o astfel de piesă. Procesul acesta este extraordinar de util. De ce? Pentru că te obligă să treci în primul rând de frici, bariere și toate cele. Oare eu o să-mi știu replicile? Ce o să fac dacă mă blochez? O să pot să fiu autentic, să transmit și să înțeleg și să-mi asum rolul acela? Da, se poate, vă spun sigur, clar. Se ajunge la un rezultat bun și împlinitor. Da, mie îmi plac filmările alea, știi, de la... din timpul filmărilor filmelor, știi, unde vezi... Making of. Making of, unde vezi prin o parte prin ce trec actori acolo pe scena filmului până la urmă, sau a serialului sau ce-o fi, și observi ceea ce mie îmi place să spun neserios de serios. Adică facem treaba serioasă, dar într-un mod mai relaxat care pare neserios. Ce râd, hâhăie acolo și... dar de fapt e ceea ce spuneai tu. Nu ne cramponăm de greșeli, ci la film e frumos că poți să... dubla 2, dubla 3, dubla... Ei bine, la teatru cum e? Nu ai această posibilitate și atunci presiunea uneori este mai mare. Că n-am cum să mă opresc, nu se oprește nimeni dacă eu nu mai știu replica. Și trebuie să-mi găsesc în mine resursele de a merge mai departe. Și învățăm să facem asta pe parcursul etapei de pregătire. Tehnici clare cum să depășești... Pentru că și în viața de zi cu zi sunt momente când ne blocăm. Da, bineînțeles. Și ce faci? Tot mergi mai departe. N-ai cum să rămâi acolo. Da, dar ideea este cum mergi mai departe. Adică se vede cât ai blocat și că bășbâi pe acolo sau nu se vede? Hai să-ți spun cea mai importantă regulă pe care o avem în teatru și în improvizație. Acceptă și mergi mai departe. Asta este cea mai importantă. Acceptă situația, acceptă ce se întâmplă, acceptă schimbarea, acceptă ce a venit nou către tine și mergi mai departe. Acceptă și că te-ai blocat uneori, e în regulă, și că n-ai ieșit perfect, e ok. Mergi mai departe, nu consuma energie în momentul acela de blocaj mai mult decât trebuie. Consumă energie spre a continua povestea, spre a crea, spre a găsi soluție. Da? Acceptă ce vine către tine și mergi mai departe. Construiește împreună cu colegii, construiește împreună cu echipa
În teatru, în spectacol de teatru, dacă tu nu mai știi replica, ar trebui să găsești o soluție să ieși. Și dacă se întâmplă să nu găsești atunci, cu siguranță găsesc colegii și te ajută. Ții minte, acolo. La Belgrad adică Belgradul a avut și Serbia, fostă Iugoslavia, de fapt a avut un mare actor de teatru care a jucat multe piese, dar una din piesele a rulat la acel teatru, cred că timp de 20 de ani. Zoran Radmilović se numea actorul și ideea este că de fiecare dată piesa era alta. El juca unul din rolurile principale și de fiecare dată improviza, adică era atât de în moment, încât de foarte multe ori în funcție de reacția publicului, nu știai cât o să dureze piesa. Adică ea era standard undeva la o oră jumate, 2, cam pe acolo, dar nu știai. S-ar putea, uneori piesa dura și 4 ore și oamenii, era într-adevăr o comedie, dar o satiră de fapt. Și era fascinant pentru că oamenii se duceau măcar de 2 ori pe an să vadă piesa, pentru că de fiecare dată era, adică povestea este identică, știi? Și asta mi-aduce aminte de multe ori mi-aduce aminte de fapt că de multe ori sunt întrebat dacă nu m-am plictisit de ținut același curs 30 de ani. Știi? Și am zis nu, pentru că scheletul este același. Dar oamenii sunt diferiți. Și inspirația care o primești de la ei este diferită. Și chiar și tu. Și tu, clar, ești, de la un moment la altul ești diferit. Și atunci asta se întâmplă și la voi, adică la voi în sensul de, ok, depășești blocajul și dă înainte și intră într-un alt flow oamenii în acel moment? Intră pentru că au învățat să aibă încredere în ei, să-și acceseze resursele lor, să accepte și minusurile, să le spun așa, să se cunoască pe ei. Și atunci știu, astea sunt, asta pot, asta fac, asta-mi iese. Și atunci tu, ca regizor, cum reacționezi? Pentru că și ăla e alt rol. Și ăla este un rol interesant. Ca regizor, nu prea mai e ce să faci. Când deja piesa este gata, ei sunt pe scenă, nu mai e ce să faci. Da, ok, ea rulează, dar se termină, ce se întâmplă după? Ce se întâmplă după? Ieșim la bere. Sărbătorim. Ce spune regizorul? Regizorul vede... El are rolul de regizor, clar. Okay, știe piesa, știe tot ce trebuie. Adică el trebuie să coordoneze și deodată, o vioară o ia pe arătură, dar cumva se armonizează. După aceea, cine apare? Rămâne regizorul care a trecut prin acea școală și zice ok, sau apare criticul? Știi cine apare? Apare trainerul, care este de fapt în spate. Da. Nu rolul de regizor primează, ci trainerul om. Așa. Care lucrează cu oameni. Și pentru că pentru noi este importantă dezvoltarea personală a fiecăruia, accentul nu se pune pe perfecțiune, ci pe, imperfecțiunea perfectă. Da. Pe asta se pune. Da. Și de fapt ăsta e catch-ul. La spectacolele pe care noi le organizăm cu actori amatori, apare inevitabil ceva ce nu poți controla. Dar esența din spectacolele astea este emoția lor. Noutatea acelei experiențe pe scenă, pentru ei se vede. Publicul simte asta și acolo și îi susține. Emoțiile sunt amplificate, sunt de 1000 de ori mai mari decât ale unui actor profesionist. Și toate astea se ridică, să spun așa, în sală și se creează o energie comună extraordinar de frumoasă, de benefică și de împlinitoare. Da?
Ei sunt emoționanți și la început, și în timpul spectacolului, și după. Publicul la fel. Emoționați pentru ei, pentru cei care vor juca. Noi, echipa Q-Fil, la fel. Plin de emoții și de, cum să zic, de susținere pentru ei. Și da, și chiar dacă n-a ieșit perfect, știm asta și ne asumăm. Nu există perfect, nu există un standard, un stas. Așa trebuie să iasă. Sunt spectacole pe care le-am jucat de mai multe ori. Da. Și bineînțeles, au ieșit diferit. Sunt spectacole pe care le-am jucat de mai multe ori și spectatorii au venit de mai multe ori să vadă. Au simțit nevoia să revadă acele piese și aici mă refer în mod special la piese scrise de George, de soțul meu. Sunt două piese extraordinar de puternice, de valoroase, piesa Stop și piesa Echilibru. Sunt piese educative pe care le-am jucat cu actori amatori din școală, dar care au oferit foarte multă valoare publicului. Presiunea a fost ceva mai mare pe acești actori amatori ai noștri, pentru că au simțit că este în responsabilitatea lor să aducă publicului acele mesaje și acele rezolvări, poate, și acele aha-uri pe care publicul să le aibă atunci când se uită la spectacol. Și lucrurile au devenit ceva mai serioase. Și, de fapt, acolo vrem să ajungem. La acele lucruri ceva mai serioase, care produc transformări și în actor și în spectator. Da. Și spuneam de public că a venit de mai multe ori să vadă aceste piese, pentru că de fiecare dată rezona altfel cu mesajele de acolo și de fiecare dată mai prindea câte o direcție cu care să meargă acasă și să o asimileze și să o proceseze și să fie de un real folos. Până la urmă sunt filme la care m-am uitat de vreo 7 ori ca să le înțeleg mesajul. Fie documentare, fie artistice, între ghilimele. Matrix este unul din ele. Deci de fiecare dată când îl revedeam și îl revăd, mai înțeleg câte ceva, știi? Sau sunt câteva filme documentare cu care a început, de fapt, toată această poveste de dezvoltare personală mai popularizată, care le revezi și mai înveți câte ceva, cu toate că ele sunt înregistrate, știi, teoretic, dar tu te schimbi și atunci percepția se schimbă. Așa este. Și atunci, și la teatru când te duci, eu recomand, duceți-vă la teatru, mie îmi place foarte mult teatru, e altceva decât film, e o chestie acolo live, respiri acolo cât de cât același aer cu actori, fie profesioniști, fie amatori. Și de fapt aici vreau să pun o întrebare. Care este diferența între un actor profesionist și unul amator? Nu neapărat, știi că ok, ăla este că unul face lucrurile mai bine și altul mai puțin bine. Nu o să spun asta. Acolo este experiență. Da? Și dedicare și faptul că și-a ales până la urmă un drum în viață. Aici este o chestie care o tatonăm, o jucăm, dar profesia sau misiunea este alta. Actorul profesionist are timp să lucreze, să aprofundeze tehnicile din teatru, înțelege deja mecanismul, știe cum să facă lucrurile, stăpânește și dacă nu, face în așa fel încât să stăpânească ceea ce are de transmis. Actorul amator nu are nimic decât pe el. Și o tonă de emoții. Și acest carusel de emoții și de stări, de trăiri, de situații, de experiențe, de repetiții, de întâlniri cu oameni, de descoperit, de căutat în el, de analizat, de testat, de noi modalități de a face lucrurile. E un drum nou pentru el. Și e un drum care îi deschide foarte multe alte drumuri, pentru că învață să analizeze un text, învață să fie atent la ce este în jurul lui, învață să-și găsească tonalitatea și gesturile și privirea și tot ce este necesar, astfel încât să poată să aibă impact
atunci când vorbește, când transmite, învață să asculte activ partenerul de scenă, să reacționeze spontan la lucrurile care vin noi către el. De fapt, putem să spunem că, de fapt, scopurile sunt diferite. Da. Până la urmă. Așa este, așa este. Câștigul actorului amator este pentru el, pentru creșterea lui personală. Că de-aia am pus și aceasta în terapie. Este doar actorie sau este și... această întrebare. Este doar actorie sau este și terapie? Și eu așa am perceput chestia asta și de aceea vroiam să prezentăm avantajele. Știi de ce? Pentru că foarte mulți vor să se caută pe ei înșiși, vor să se descopere. Căile sunt multe. Așa este. Și multiple. Și asta este una din ele. Una dintre căi este aceasta. Și este una care este cu care înveți să depășești pe o anumită zonă convingerile tale limitative, să-ți depășești tracurile, fricile și să te cunoști mai bine. Alta poate să fie meditația, pot fi tot felul de cursuri pe care le avem astăzi, cu toate că și această denumire de dezvoltare personală, acum și dacă înveți să gătești, este dezvoltare personală. Sau orice altceva, nu știu, să împletești este dezvoltare personală. Ok, este, dezvolți, dar ideea este ce este în spatele poveștii. Ești tu cu tine sau în timp ce împletești, faci dezvoltare personală și transmiți gânduri senzaționale șefului, soacrei, mătușii și așa mai departe. Că despre asta este vorba. Cred că dezvoltarea personală este, dacă nu te conectează cu tine, atunci nu e dezvoltare personală. E altceva. E doar dezvoltarea unei abilități de a face ceva. De a face ceva, exact. Dacă acea abilitate este aprofundată și analizată, integrată și poate fi folosită în viața ta, în mai multe aspecte ale vieții tale, atunci să spunem așa că poate fi vorba de dezvoltare personală. Persoana pentru suflet, pentru tine, pentru a ta. A ta. Uite, acum am o întrebare, pentru că a face teatru înseamnă a te întâlni. Cum a fost perioada lockdown-ului? Aia a fost provocatoare. A fost provocatoare și pentru mine, pentru că am fost obișnuit să țin cursurile în sală și atunci pentru mine a fost... eu am văzut, am scos tot ce se poate mai bun din acel lockdown. Mi-a plăcut, pot să spun, pentru că m-a scos din zona de confort. A trebuit să îmbrățișez online-ul, a trebuit să învăț să gestionez online-ul și mi-a oferit posibilitate să ajung la oameni care n-aveau posibilitate să vină în România. Și atunci în online am avut foarte multă lume din America, Canada, Germania, Italia, Spania și de aceea păstrez această experiență. Nu atât de des, da? De două ori pe an, să zic așa. Adică n-am renunțat. Nu m-am întors adică ne-am întors și în sală, clar, pentru că energia este total diferită, experiența este total diferită, dar pentru mine a fost wow. Orice ieșire din zona de confort nu e plăcută. Dar ideea este ce scoatem de acolo. Ce ai scos tu? În primul rând, pentru noi a fost un șoc. Da. Șocul a fost mare deoarece chiar atunci crescusem activitatea școlii foarte mult, inclusiv ne luasem un nou sediu, nu renunțasem la cel vechi de la universitate, ci dimpotrivă luasem un altul, un plus și mai mare, o vilă cu foarte multe camere și foarte scumpă, da. pe care am putut să o folosim 2 zile. Și tot în același timp luasem sediu și la Brașov, pe care nu l-am folosit, pentru că nu am mai avut când. Așadar, din acea creștere foarte mare și frumoasă și firească și toate planurile și toată energia în direcția aceasta de creștere, s-a oprit totul brusc, foarte brusc. Da. Am avut șoc, a fost un an de inactivitate
Nici pe online, nici pe fizic, nici pe nimic. Am ales cel puțin vreo 3 luni de zile atunci să stăm la țară. Am ales eram însărcinată și am preferat să mă protejez de toate gândurile negative și stări emoționale grele și am preferat să mențin acea bulă de protecție în jurul meu și să lăsăm lucrurile să se așeze, să vedem cum se așează. N-am alergat, n-am tras cu dinții, să spun așa, ne-am asumat cumva toată această zdruncinare. Nu am mers pentru noi pe online, pentru că nu am simțit. Nu am simțit că funcționează și că ar fi valoros și atunci am ales să avem această perioadă de inactivitate. Tare interesantă, fără venituri, un an de zile, sincer, nu știu cum am... Dar lucrurile au funcționat și universul ne-a arătat că suntem iubiți și am putut să verificăm dacă asta este menirea noastră, a face cursurile de dezvoltare personală prin teatru sau e un business care se întrerupe, se duce. Bineînțeles că am primit semnale că e util, că e necesar, că aici trebuie să revenim, dar într-o altă formă. După un an de zile am prins curaj să revin, dar am mers pe premisa că totul trebuie să curgă, să fie ușor, să ai, cum să zic, să meargă de la sine lucrurile și să nu stăm în calea acestei reveniri. Am făcut-o, a fost frumos, a fost ușor după acea perioadă, n-am pus presiune, am pus pas cu pas, era evident că nu se poate distruge tot ce creasem atâția ani de zile în spate și acum revenirea noastră a fost mult mai... Și cum a fost al doilea an de lockdown? Am revenit la activități, cu provocări, cu compromisuri, nu am fost de acord eu personal să avem fața acoperită în timpul cursurilor unde am nevoie să văd fața, să văd expresia. Dar a trebuit să trec peste această părere personală. Oricum, eu fiind în Dar ai făcut și ceva online? Sincer, nu. Nu. Au avut colegele mele o intenție, nu a funcționat la valoarea la care ne doream să fie și atunci am închis pe online. Adică nu mă refeream la teatru online, că nu despre asta, ci la acele cursuri, să zic așa. Nu am avut energia să fac asta. Fiind în etapa asta cu copil, cu schimbare, trebuia să nasc. Trebuia să așezi alte lucruri. Da, a fost partea personală atunci mai importantă. Mi-am dat seama că pe partea profesională nu pot să trag cu dinții de ceva ce nu simt și nu se potrivește. Și revenirea în sală de curs a fost ceea ce trebuia pentru noi la timpul potrivit. Acum lucrurile au crescut, suntem din nou în sediul nostru, la Hotel Tineretului suntem, urmează să luăm și un alt sediu, că deja nu mai e loc, avem nevoie de mai multe săli de curs. În Brașov funcționează și acolo foarte bine și în viitor vom merge și către alt oraș din România. Fizic, în întâlnirea față în față cu oamenii, în îmbrățișările pe care ni le dăm, în interacțiunile fizice, doar așa funcționează la noi. Au fost școli și sunt școli care au făcut și fac și pe online și îi respect și îi încurajez. Mi-am dat seama de avantajele pe care online le are. Ne-au întrebat oameni dacă facem, dar nu a funcționat la noi. Ți-am zis, nu. N-ai vibrat cu... Nu, n-am putut. Ok. Am lăsat așa să se așeze lucrurile. Noi suntem genul... Cu siguranță au fost alte priorități. Și eu a trebuit să adaptez cursul pentru varianta online, pentru că sunt multe lucruri care le facem live în sala, pe care nu putem să le facem în online. Deocamdată nu se pot face. Și atunci... dar eu am îmbrățișat pentru că
tot timpul am nevoie să transmit. Este Și de extraordinar aceea să poți să te adresezi unui număr și mai mare de oameni. Ei să aibă acces la informațiile pe care tu le oferi. Este un beneficiu foarte mare online-ul și îl știu și l-am resimțit și eu. Aș fi putut sau pot oricând, că nu e nimic oprit. Da. Dar focusul nostru a fost pe altceva acum. Și... Și atunci revenirea a fost ai reconstruit-o sau ai construit revenirea pe alți piloni. Exact. Pe principiul să fie ușor, facil să curgă, cum spuneam mai devreme, să nu ne opunem, să nu tragem cu dinții de anumite idei fixe, să fim maleabili. Mai flexibili. Să ascultăm și semnele care vin către noi și, într-adevăr, asta am făcut. Și lucrurile merg de la sine. E energie care curge. Întrebare. De ce faci excelent de bine? E întrebarea emisiunii. De ce fac sau ce fac? Excelent de bine. De ce fac ce fac? De ce faci tu excelent de bine? E o întrebare personală. Pentru că asta este scopul acestui podcast, de fapt, în această lume din România care multe studii arată că este pesimistă, negativistă și așa mai departe, să pui rău în față, tot felul de... Așa, am ales anul trecut, adică în 2022, să ofer informația că există oameni români care fac excelent de bine și să invit aici și să se manifeste. Și atunci este o întrebare obligatorie, să-i spun așa. De ce faci excelent de bine? Și răspund cu drag. Pentru a produce o schimbare în oamenii din jurul meu, indiferent că sunt apropiați sau sunt mai îndepărtați, simt că e nevoie de aportul pe care noi ca și echipă, ca și Q-Fil, familia Q-Fil, îl aduce în viața oamenilor. Pentru a aduce bucurie, pentru a aduce zâmbete, pentru a aduce fericire și împlinire, eliberare și această stare de bine. Știi? Joacă. Pentru a aduce joacă în viața oamenilor. Uite, motoul școlii de teatru Q-Fil este Be Smart, Feel Free. Adică eliberează-te. Fii deștept. Fă asta pentru tine. Splendid. Ce le-ai recomandat celor care ne urmăresc să facă? O recomandare. Ce să facem ca să pășim pe drumul excelent de bine? Să testeze lucruri noi, activități, situații, întâlniri, oameni noi, să iasă din ceea ce știu deja. Să se autoprovoace ca zilnic să facă ceva nou. În momentul în care facem asta, apare magia. Apare viața vie. Apare o viață plină de experiențe noi. Universul începe să ne aducă ceea ce avem nevoie. Când suntem deschiși la nou, la a face lucrurile altfel. Deci să ieșim din tipare. Da. Super. Asta îmi place. Și suntem deja spre final. Și atunci este și bolul magic, care este cu mesaje. Wow! Ideea este următoarea. Îți pui o intenție. Nu trebuie să ne o spui. Dar cu acea intenție trage un bilețel și să-l citim. Și să observăm dacă mesajul de pe acel bilețel cumva se încadrează în ceea ce am povestit noi astăzi aici și în intenția ta. Dar intenția rămâne a ta. Ok, da? În regulă, mulțumesc. Ideea este să comentăm mesajul. L-am ales. Perfect. Este în engleză mesajul, așa că... Și o să rog să-l citești cu voce tare.
Those who practice love have neither religion nor caste. Sorry. Ce drăguț. Stai să-l traducem în română. Deci, cei care... Those who... Uite. Who practice love. Da. Cei care practică dragostea n-au nici religie, nici casta, rumii. Pentru că dragostea este universală. Dacă facem lucrurile din dragoste, au sens. Au sens. Iar pentru mine are pentru sens tine mesajul are... și mulțumesc. Da, și faceți cu dragoste. Jucați teatru cu dragoste, dragilor. Minunat. Doar așa. Rămâne al tău. Da. Mulțumesc. Eu îți mulțumesc foarte mult că ai acceptat invitația și ai venit și ne-ai, să zic așa, povestit despre aceste taine ale teatrului și ce înseamnă de fapt realmente teatru și cum putem să ne îmbunătățim noi în viața de zi cu zi, învățând ceva ce ni se pare doar pentru a fi în filme, în reclame sau nu știu, dar de fapt viața este o scenă și e bine să învățăm să fim noi înșine acolo, jucând rolul adevărat pentru care am venit. În încheiere, o să-ți spun doar că ceva ce mi-a rămas de la cursul pe care l-am făcut cu tine acum... E bine că a rămas un lucru. Acum mult timp. Și anume este că toate se întâmplă la timpul potrivit. Exact. La fel, timpul potrivit mi-a rămas și sper ca fiecăruia să-i fie timpul potrivit pentru a face lucrurile bune în viața lui. Toate să vină la timpul acela. Mulțumesc! Îți mulțumesc! Dragilor, aceasta a fost episodul de astăzi, emisiunea de astăzi, informația de astăzi. Însă, aveți un buton roșu pe care vă recomand să dați click pe el, să vă abonați și veți primi notificări, respectiv informații de fiecare dată când postăm ceva nou pe acest canal, fie că este vorba de podcast, fie că este vorba de alte informații de care să vă bucurați și voi. Până data viitoare, faceți excelent de bine!